Să creezi conținut în fiecare zi fără ca efortul să-ți fie răsplătit poate fi frustrant. Hai să spun ceva. Și eu am trecut prin asta și știu cum este. Munceam mult în crearea de conținut și rezultatele nu erau pe măsura efortului depus. Simțeam cum toată expertiza mea nu ajunge la oamenii potriviți, deși știam din adâncul sufletului meu că îi pot ajuta. De aceea, în momentul în care mi-am creat un sistem de conținut, totul s-a schimbat. Pentru că atunci când ai un sistem de conținut, elimini tot haosul. Treci de la a improviza la a avea o procedură prin care știi mereu ce ai de făcut. Construiești autoritate. Îți structurezi mesajele în așa fel încât să atragi clienții potriviți, care înțeleg și îți apreciază valoarea pe care o ai de oferit și nu sunt doar niște oameni curioși care intră pe contul tău de Instagram și pleacă apoi. Recuperezi timpul. Deci vei avea mai mult timp. Pentru că transformi crearea de conținut dintr-o sursă de stres într-o resursă permanentă de idei. Așa ajungi să construiești conținut strategic.